Bună, dragii mei! Aceasta este etalarea de dragoste a lunii decembrie 2024 pentru toți cei născuți în zodia Balanță. Dacă aveți orice planetă importantă din harta natală în zodia Balanță sau dacă sunteți interesați de o persoană născută în această zodie, această etalare vă poate fi de folos. Este etalarea prin care voi încerca să surprindă energia ta și a persoanei la care tu te gândești. Aceste energii pot fi amestecate sau inversate. Dacă simțiți că rezonați, așa este în regulă. Și vă rog să luați doar ceea ce simțiți că vi se potrivește, pentru că este o etalare generală și nu are cum să rezoneze cu toată lumea. Dacă nu sunt mesaje care să vi se potrivească, înseamnă că nu sunt mesaje pentru tine în această lună. Hai să vedem energiile principale. Energia ta vis-a-vis de această persoană. Foarte mult stres, foarte mult consum energetic, te gândești foarte mult la anumite situații, supraanalizezi anumite situații. Nu știu, bate lumina, se vede cumva, cum să pun cartea asta. O las așa aici. Energia sa față de tine. Tu îți faci foarte multe griji pentru ceva anume, pe când persoana asta este total într-o altă energie, mult mai liniștită, mult mai împăcată. Este foarte sigură pe relația voastră, pe legătura dintre voi, pe ceea ce se întâmplă între voi. Probabil că sunt niște probleme care intervin aici și pentru mulți pare să fie distanța fizică. Da, sunteți în orașe diferite sau în țări diferite. Poate că asta este discuția principală, cum să vă uniți, să vă reuniți, să vă apropiați din nou, să fiți împreună, să locuiți poate împreună, să vă mutați împreună, de ce nu? Iar cumva pe tine aceste gânduri te consumă foarte mult, nu găsești o soluție sau încerci să găsești soluția cea mai potrivită pentru toată lumea, atât pentru tine cât și pentru această persoană, dar și pentru familiile voastre implicit sau oamenii dragi vouă sau prietenii apropiați, de ce nu. Ideea este că tu te gândești foarte mult cum să găsești o soluție, pe când persoana asta trăiește momentul, persoana asta se bucură de dragostea pe care o simte pentru tine și consideră că nu există nicio piedică atât de mare încât să pericliteze cumva legătura voastră, să o pună în pericol, nu știu, să vă separe sau, adică este mult mai optimistă și mult mai împăcată și mult mai liniștită vis-a-vis de cum te văd pe tine. Hai să vedem mai multe detalii și din aceste cărți. Poate că ar trebui să dai drumul controlului, pentru că poate să fie și o chestiune de control aici. Vrei să deții controlul ca lucrurile să meargă perfect, să meargă bine, să nu eșuați, să nu dați grești. Poate ești o persoană perfecționistă în unele cazuri, da, mai simți și asta și atunci cumva îți pasă foarte multe tranziții. Este vorba despre o schimbare. Pasă foarte mult de felul în care se întâmplă lucrurile între voi, de ceea ce urmează să fie între voi și vrei să faci să fie bine, să fie perfect, să vă bucurați până în măduva oaselor sau nu știu, nu vrei să dai greș, nu-ți place să dai greș sau ești o persoană competitivă, cine știe, sau vrei neapărat să-ți atingi anumite scopuri, țeluri pe care le ai în această conexiune și ți se pare că ai parte de prea multe piedici, prea multe blocaje. Și nu mai știi cum să faci, cum să o dai la pace cu persoana asta, cu situația în care vă aflați sau să găsești soluția potrivită. Îți dai seama că singura noastră certitudine este schimbarea. Lucrurile se schimbă de la o zi la alta și trebuie să exact ce spuneam, trebuie să ne acomodăm cu această idee și să acceptăm aceste schimbări și trebuie să înveți să dai drumul, să te arunci cumva în mâinile destinului, în brațele destinului, să dai drumul controlului, nevoii de siguranță, să urmezi flow-ul, să urmezi calea așa cum îți este dictată și cum îți arată semnele, da? Pentru că ai semne, ai tot felul să ai încredere în proces. Da? Asta este ideea. Și cred că ajută foarte mult
această schimbare prin care treci sau această situație pentru tine și creșterea și dezvoltarea ta personală să-ți dai seama că nu poți să deții controlul de fiecare dată la tot ceea ce se întâmplă în viața ta. Oricât de mult ai încerca, sau controlul asupra a ceea ce gândesc ceilalți sau asupra ceea ce vor ceilalți sau cum vor acționa. Cam asta este. Am mai simțit energia asta la o zodie, dar nu mai știu acum să spun la care. Dar asta trebuie probabil să înveți. Asta este lecția ta cumva din această situație în care te afli, să accepti schimbarea și să urmezi procesul și să ai încredere în el. Pentru că oricât de mult ai vrea, nu poți să faci totul de unul sau de una singură. Dorințele, uite. Și persoana asta, să știți că a învățat exact ceea ce ai tu de învățat în această situație, să-și dea voie să urmeze ritmul natural al schimbărilor care se petrec în viețile voastre și să știți că din asta o văd mult mai liniștită, din acest motiv, pentru că a acceptat această idee de a-și da voie să urmeze cursul sănătos al situației în care vă aflați, fără să mai forțeze ceva anume. Că despre asta este vorba. Mergi cu valul atunci când vine vorba de dorințele tale. Profită cumva de fiecare pas, de pas cu pas. Da, cred că asta este tema generală în această lună. Am simțit, nu știu, cred că la mai multe zodii până acum, e interesant cum reușesc să observ o tematică generală pentru toată lumea atunci când fac citirile astea și luna asta se bazează pe ideea de a lua lucrurile pas cu pas. Asta este, aș face cumva așa un afiș, ăsta este nu știu, moto-ul sau nu știu cum să-i zic, în care aș spune ia lucrurile pas cu pas și fă ce este mai bine de făcut la momentul potrivit sau la momentul respectiv. Ce este cel mai bine de făcut în acest moment? Fă acel lucru. Se întâmplă, da, vine momentul, se întâmplă anumite lucruri, vezi ce-ți mai oferă din nou, cu ce te mai întâlnești în calea ta și din nou acționează bazat pe ceea ce trăiești acum, pe ceea ce ți aduce prezentul, pe ceea ce vezi că se întâmplă, nu pe ceea ce consideri tu că ar trebui să se întâmple sau pe ceea ce ai vrea să vezi. Da, să zicem, acționezi acum bazat pe ceea ce ai vrea să vezi în viitor. Dar acum este momentul în care faci decizia, alegerea, schimbarea, mutarea, da? Chiar dacă poate în mintea ta ai un anumit scop, dar nu este imposibil cumva să ții frâiele a tuturor persoanelor sau lucrurilor sau situațiilor care implică ca tu să ajungi la scopul respectiv. E greu. E greu, aproape imposibil, aș zice. Și atunci ia lucrurile pas cu pas. Despre asta este vorba, asta este ideea. Asta este lucru pe care deja persoana la care tu te gândești l-a învățat și care se bucură de o mai mare liniște mentală și sufletească decât tine. Și aici intervine blocajul tău și lecția pe care tu o ai de învățat în legătură cu persoana asta sau situația în care vă aflați în această perioadă. Foarte, foarte tare, să știți, sunt niște mesaje cu un impact foarte puternic. În general, poate nu știu câți dintre noi reușim să le percepem, dar relațiile în general ne ajută să ne dezvoltăm, să vedem, să înțelegem lucruri despre noi. Este greu de unul singur, nu este imposibil, dar este greu. Ai nevoie și de timp cu tine ca să analizezi anumite sentimente, lucruri din trecut, dar dacă nu ai un om care să te activeze, să te trigăruiască, da? Să activeze ceva în tine, nu știu, o frică, o incertitudine, o supărare, o furie, o ură, ori mai știu eu ce sentimente din astea joase, de vibrație joasă,
E greu să le vedem că le avem acolo în noi. Atunci când stăm singuri nu ne activează nimic în general, pentru că nu este nimeni care să-ți zică anumite chestii, să-ți amintească de anumite chestii, să te facă să simți anumite chestii. Atunci când suntem în contact cu ceilalți, suntem cumva pe drumul nostru către dezvoltare. Ei ne ajută, persoanele din jurul nostru ne ajută să creștem pentru că ne arată ce este în interiorul nostru, ce ne supără. Scot la iveală lucruri din interiorul nostru pe care le avem de vindecat. Și în cazul ăsta relațiile interumane sunt foarte importante. Până și cele cu animalele ne pot învăța multe lucruri. Hai să vedem ce zice tarotul. Împăratul. Exact ce spuneam, nevoia de control, nevoia de a acționa, de a domina. Asta este împăratul. Împăratul domină, împăratul este autoritatea, energia masculină supremă. Și cred că aici cumva este prea multă energie masculină din partea ta, indiferent că sunteți doamne sau domni, nu contează. Avem cifra 4, importantă, cifra 2, cifra 3, 7 de asemenea, sau numărul 43, 34. Vrei să pui lucrurile la punct, asta este clar, dar să știi că este un prea mare consum energetic acum, pentru că tind să cred că forțezi. Într-adevăr, cauți un echilibru și știu, e greu să găsești un echilibru între ceea ce zice mintea și între ceea ce zice sufletul, pentru că asta zice regele de cupe. Găsește un echilibru între ceea ce simți și ceea ce gândești, să nu te lași să fie o emoție sau o vulnerabilitate care te poate dezavantaja, dar nici să nu-ți mai dai voie să simți doar pentru că mintea îți spune să nu o faci sau găsește tot felul de contraargumente. Nu, ci să găsești un echilibru între cele două, să-ți dai voie să simți, dar în același timp să o faci într-un mod inteligent. Aoleu, am mișcat puțin stativul, sper că nu am deranjat. Hai să vedem ce gândește cealaltă persoană vis-a-vis de relația voastră. Oportunitate și anduranță. Pajul de monede și 7 de bute. Da, cred că a găsit o metodă sau o idee sau ceva clar, ceva concret pe care crede că ar putea să îl îmbunătățească, dar o oportunitate, exact cum spune cartea, pe care poate să o îmbunătățească astfel încât să țină la distanță toate persoanele sau situațiile care ar putea să, exact cum spuneam, să pericliteze relația voastră sau să o pună în pericol sau să distrugă. Deci este ceva. Cred că din asta vine și cu o lejeritate mult mai mare decât tine, cu o acceptare mult mai mare decât tine în următoarea perioadă, pentru că persoana asta vede un potențial. Și vede un potențial în a se feri de lucruri, situații, persoane care ar putea să pună în primejdie relația voastră sau să vă facă să suferiți cumva. Uite, regret. Ai un regret. 2 de 5 aici. Schimbare. Este o schimbare pe care nu o poți ocoli. Și este foarte necesară o schimbare. Simți că lucrurile stau să se schimbe. Sunt pe punctul de a se schimba. Și cred că îți este greu să dai drumul lucrurilor pe care le știi. Asta am sentimentul aici. Tu, nu știu, sau ai văzut relația într-o anumită dinamică sau, chiar a avut o anumită dinamică, ca toate celelalte relații, dar încep să simți că această dinamică se schimbă și cred că nu ești obișnuit sau obișnuită să fii scos sau scoasă din zona de confort sau din lucrurile pe care deja le știi, din rutina ta, din rutina voastră, a relației voastre. Nu știu, e ca și cum eu știu că noi în relația noastră suntem așa sau noi suntem învățați așa. De ce? Nu știu, și acum cumva în interiorul tău simți că
nu va mai fi așa din diverse motive. Nu știu, pentru că trebuie să vă mutați, pentru că trebuie să vă îndepărtați, că plecați, că veniți, că mai intră cineva, un copil în relație sau părinți și trebuie să aveți grijă de părinți mai vârstnici sau, nu știu, orice situație posibilă. Că cineva, unul dintre voi a schimbat jobul și o să fie mai mult plecat sau chestii de orice fel. A mai intervenit o persoană, poate, o prietenă, un prieten, nu neapărat din punct de vedere amoros. Și aici intervine poate o chestiune de gelozie, trebuie să-i faci loc și acestei persoane în energia voastră sau chestiuni de genul acesta. Intervine ceva care s-ar putea să schimbe cursul relației voastre pentru totdeauna sau cu un impact foarte mare, un impact major și pe tine te deranjează, ție nu-ți convine, nu-ți convine și nu știi cum să faci să nu se ajungă acolo, pentru că simți că se poate să faci ceva ca să nu se ajungă acolo, știi? Și dar nu știi ce. Și aici intervine supraîncărcarea asta pe care am simțit-o de la început. Și regretul, poate ți-am zis, din frică să lași ceva în urmă, trecutul sau ceva cunoscut, o energie cunoscută, o dinamică cunoscută a relației. Este gelozie, competiție, nu-ți convine, nu-ți place, nu vrei. Ca atunci, știți cum am sentimentul unui copil singur la părinți care dintr-o dată află că va avea un frate sau o surioară. E deja sentimentul ăla de neputință amestecat cu suferință, amestecat cu gelozie, amestecat cu ce mă fac eu acum, mie îmi plăcea cum era înainte, dar înainte nu se mai poate. Chestii de genul ăsta simt în energia ta. V-am zis, poate să fie și invers. Energiile pot fi rezona invers, poate te simți tu mai mult în partea dreaptă și cealaltă persoană aici, dar e în regulă, luați exact așa cum vi se potrivește. Ce simte? Uite, vezi în partea asta persoana la care tu te gândești, da, dacă continui cum am început, este foarte recunoscătoare pentru ceea ce se întâmplă între voi, pentru că vede un potențial de a trece peste acest blocaj sau a trece peste această încercare. Pare să fie o încercare în relația voastră. Această situație, uite, deci n-am cum, uitați-vă, exact, încă o carte care mi arată schimbarea, așa scrie, este 8-ul de cupe, care arată efectiv abandonul și renunțarea la ceva ce nu ți se mai potrivește, chiar dacă îți pare rău, chiar dacă e ceva de suflet, vorbim de cupe, îți doreai foarte mult lucrul ăsta, ai fost obișnuit cu lucrul ăsta sau situația, persoana, nu știu, felul vostru de a trăi relația asta, nu mai este de actualitate. Nu mai este de actualitate și trebuie să-l lași în urmă. Sau, nu știu, tu erai învățat să te duci să-ți plătești facturile la nu știu ce bancomat, numai din ăsta de facturi. Acum s-a scos acel tonomat sau ce e el și trebuie să-ți plătești factura online. Ție nu-ți place online, tu ești obișnuit așa mai clasic, pe old school și te deranjează pentru că te scoate din obiceiul tău. Ei, exact ceva de genul ăsta se întâmplă în relația voastră, ceva vă scoate din obiceiul vostru și persoana asta se acomodează mai ușor, găsește o soluție, se adaptează, tu nu. Ție ți este foarte greu, îți pare rău, văd o suferință aici, nu-ți place. Persoana asta se bucură că vede, într-un fel, o oportunitate în această schimbare, adică poate să vadă, este optimistă, vede ceva, găsește un răspuns. V-am zis, pentru mulți simt că energia este inversă. Dacă este așa, e perfect în regulă. Da, interesant. Nouăle de monede arată recunoștință, bucurie, încredere în schimbare. Da, măi, mi-e greu, știu că trebuie să renunț la obiceiul ăsta, la situația asta, la ce-o fi, dar sunt bucuroasă să văd ce urmează. Aștept cu bucurie schimbarea. Hai să vedem, poate vine cu ceva mai mult, adică o ia ca pe o oportunitate. O oportunitate de creștere, de dezvoltare, de învățare, de, nu știu, de a încerca ceva nou. Pe când aici este, în stânga este persoana mai old school care nu poate să treacă așa ușor peste, uite, 3-ul de spade, nu, 5-ul de spade. Al treilea 5, 5, 5, 5. 5 care arată o schimbare puternică,
foarte grea, arată o schimbare grea, nu este ușoară, pentru că cumva e alt nivel, e altă ligă, e altă, nu știu cum să zic, altă treaptă, urci o treaptă și urcarea e grea, vine cu niște reacomodări, ceva ce, pentru persoane cărora le place stabilitatea, e chiar pain in the ass, așa, e o durere din asta enervantă. Da, și tu nu vrei schimbarea, ce să mai, nu-ți place, nu-ți dorești. Ești chiar, e o atitudine ostilă în fața schimbării aici cu cinciul ăsta de spade și a faptului că trebuie să progresăm. De ce? Unde? Tranziție, progres, mutare. Poate chiar este un drum de parcurs, poate chiar este o avansare, dar nu e binevenită aici în partea stângă. Hai să vedem dorința persoanei la care tu te gândești. Înțelegerea. Își dorește ca și tu să înțelegi această schimbare. Asta își dorește această persoană. Își dorește să poți vedea potențialul. Exact așa aș spune. Tu nu-l vezi, acest potențial, dar persoana asta îl vede și îl poate percepe ca ceva pozitiv. Foarte multe monede mă duce cu gândul că ai de-a face cu cineva în zonă de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Berbec mai poate fi de asemenea și apă, Rac, Scorpion, Pești. Cam astea cele mai predominante, dar bineînțeles poate fi orice zodie, nu vă mai luați neapărat după zodii. Da, înțelege ce se întâmplă, acceptă schimbarea, o persoană care este dispusă să te sprijine dacă ai nevoie pentru a accepta și tu această schimbare, să te ajute din punct de vedere financiar dacă este cazul, iarăși monedele astea aici, mă duc cu gândul la sprijin financiar, material. Hai să vedem ce anume te provoacă. Treiul de cupe. Da, este vorba despre o altă persoană, o altă energie care intervine aici între voi. Este o altă persoană. Acum, e ceva ce nu este ideal pentru tine, bineînțeles. Trebuie să accepti prietenia cu persoana asta sau poate este o persoană din familia celui sau celei la care te gândești sau e o prietenă, un prieten, anturajul, grupul din care face parte. Pajul de monede poate să arate, este cartea studentului și poate să arate că persoana la care tu te gândești s-a implicat într-o comunitate nouă sau într-un hobby nou sau într-un curs, face un curs nou și și-a făcut alți prieteni, și-a făcut alt anturaj, nu știu, o chestie de genul ăsta și ar vrea să te ia și pe tine, dar tu nu vrei asta, ți era suficient cu prietenii pe care îi aveați până acum sau, da, deci o situație de genul ăsta simt aici, vedeți cum se aplică, nu trebuie să fie exact așa cum spun eu, asta e energia generală, luați-o și adaptați-o în funcție de povestea fiecăruia, povestea voastră. Provocarea este că trebuie să se abțină, să-și arate entuziasmul pentru schimbarea asta, deci aici stă, în mijlocul vostru stă o schimbare pe care unul acceptă și celălalt nu. Asta este clar. Unul este chiar bucuros, da, persoana la care tu te gândești sau poate tu, dacă sunt inverse energiile, este bucuroasă pentru schimbare, îi oferă foarte multă încredere, poate este o avansare în ierarhie la locul de muncă, de asemenea poate să fie chestii de genul ăsta și se bucură foarte mult sau de noutate, dar cumva nu-și permite să se bucure ca să nu te deranjeze pe tine sau chestii de genul ăsta, e reținută, are cartea restricției, 8 de spade, se autosabotează și nu-și dă voie să simtă bucuria, încrederea pe care a căpătat-o sau o capătă din această schimbare sau să acționeze precum își dorește sau se reține tocmai de frică la ceea ce vei spune, la ceea ce se poate întâmpla între voi sau știi, nu-și dă voie, nu-și permite, ceea ce nu este neapărat ok. Hai să vedem care sunt intențiile tale. Asul de monede și 10 de cupe. Cred că intenționezi într-un final să te adaptezi și tu acestui nou drum.
și să accepti lucrurile așa cum sunt și să faci cumva să te poți bucura. Te gândești poate la o familie cu persoana asta, să creezi o familie sau oricum intențiile tale sunt foarte serioase aici legat de deznodământul a ceea ce se întâmplă în momentul de față între voi. Ai vrea să fie unul pozitiv. Uite, tu ai 10 de cupe, persoana asta are 10 de monede. Foarte, foarte hotărâtă să facă o călătorie. V-am zis aici, văd drumuri, văd distanțe, văd mutări și văd triumf. Este triumful, e cartea triumfului. Cineva care este pus la încercare, într-adevăr, este o noutate, dar e cu succes. 10 de monede aduce bani, aduce stabilitate, aduce familie, siguranță, încredere, tot ce trebuie. Și asta este ceea ce vrea să-ți ofere persoana asta, să știi. Poți să ai încredere în ea fără nicio problemă. Este hotărâtă să-ți ofere tot ceea ce, ce își dorește oricine. Da. Hai să vedem cum vei acționa. 6 de monede și 8 de bâte. Da, ești până la urmă dispus sau dispusă să te implici și o vei face. Văd foarte multă acțiune din partea ta, 8 de bâte arată deschiderea și mișcarea cu care vei relaționa cu celălalt sau cu cealaltă persoană, adică ok, hai să facem echilibru, găsiți un echilibru, găsiți o modalitate de implicare, îi vei oferi sprijinul tău, ajutor financiar, vei lua, veți face schimburi, vă veți ajuta unul pe celălalt. Da, văd chestia asta aici și o schimbare rapidă până la urmă. Cred că îți vei da voie să mergi așa cu valul, go with the flow, știi, să permiți lucrurilor să se întâmple, fără să mai opui rezistență. Uite, aceeași carte, 8 de monede. Foarte frumos. Deci foarte, foarte frumos în acțiuni și tu și cealaltă persoană. 8 de monede. Deci e reciproc sentimentul, e reciproc, doar că aici e un pic neplăcerea ta, simți așa, dar da, trebuie să accepte o nouă viziune, o nouă perspectivă. Faptul poate că se minunează că vei colabora sau te vei implica sau vei accepta sau vei acționa și tu, pentru că am aici spânzuratul ceea ce zice, ce se întâmplă, până acum ai fost total contra și dintr-o dată toate pânzele sus, așa, știi, și cred că e un pic bulversată sau va fi un pic bulversată, dar să știi că nu va da înapoi aici acțiune și va fi reciprocă, da? Va fi reciprocă schimbul de energie reciproc și benefic și cu entuziasm și cum veți fi motivați să faceți schimbarea, să vă apropiați, foarte frumos. Hai să vedem mesaje pentru tine. Balanță. Foarte tare. Trebuie să fie o balanță sănătoasă între fizic, emoție și spirit, pentru ca intimitatea unei relații să fie sustenabilă, să reziste, da? Deci trebuie să găsiți, nu degeaba a venit, e cartea ta până la urmă. Trebuie să găsiți un echilibru, asta zice. Trebuie să găsiți un echilibru între ceea ce simțiți, ceea ce gândiți, ce vorbiți, în toată implicarea din ambele părți, pentru ca relația asta să... Și o veți găsi. O veți găsi aici. Mai vreau un mesaj pentru tine. Mai dați-mi un mesaj. Limite. Trebuie să înveți oamenii din jurul tău sau să înveți cumva să tratezi oamenii din jurul tău sau să le spui foarte clar ceea ce permiți și ceea ce nu vei permite, ceea ce vei permite și ceea ce nu vei permite sau ceea ce accepti și ceea ce nu accepti într-o relație. Da, vorbește despre limite sănătoase, dar trebuie comunicate. Asta este ideea, că tu trebuie să vorbești cu aceste persoane, mă rog, aici vorbim probabil de persoana la care te gândești, trebuie să-i spui exact ce vrei și ce nu vrei. Să ai niște limite clare, pentru că atunci când omul știe exact care sunt așteptările tale, dorințele tale, dacă le va încălca,
atunci ai un motiv să te superi. Dar dacă le încalcă fără să le știe, atunci nu mai ai niciun motiv să te superi, pentru că nu suntem ghicitori. Da? Da, nu suntem. Trebuie să discutăm, trebuie să comunicăm clar. Aici chakra comunicării. Deci dragostea adevărată. Aceasta este această dragoste este o dată în viață, este adevărată și de durată. Este aici pentru tine. Deci această dragoste adevărată și de durată este aici pentru tine. Și o întâlnești odată în viață. Deci da, persoana asta este dragostea ta adevărată. Ar fi frumos să găsiți metode să cooperați. Bun, dragii mei, cam acestea sunt mesajele. Eu sper să vă fie de folos. Vă mulțumesc foarte mult că îmi sunteți alături. Am ajuns la sfârșit de an, vă doresc sărbători fericite și să ne întâlnim cu bine și cu voie bună în 2025. Vă pup! Pa, pa!